Care este cel mai important câmp misionar din viața ta? Trebuie să te pregătești pentru a pleca în Madagascar. Astăzi vom afla de ce procesul lui Donald Trump a fost întrerupt în zilele de sâmbătă, ce se întâmplă cu vălul femeilor din Indonezia, dar și de ce Vaticanul cere Organizației Națiunilor Unite revizuirea modului în care este abordată campania de vaccinare. Noi suntem creștini, dar când vom pleca, ce vom lua cu noi? Bineînțeles că înainte ca să plecăm, înainte ca să îmi zică păstorul, vezi că o să fii tu la următoarea vagon, mă ia așa un fel de panică, de mamă, ce să zic. Dacă ne-am judecat singuri, n-am mai fi judecați. Suntem în pericol, dar mergem încredințați de Iisus Hristos că nimica nu se va atinge de noi. Este ceva minunat, este ceva care îți aduce viață, este ceva care te împlinește. În perioada aceea sunt foarte mulți posedați de demoni. Tu care mângâi și ridici pe alții, pe tine însuți nu te ridici? Când Avram a fost chemat să iasă din Ur, orașul belșugului și al plăcerii, nu a pus la îndoială chemarea lui Dumnezeu, ci a ascultat fără întârziere. Mai este oare ascultarea atât de importantă azi ca în zilele acelea? În ajunul nunții, toate cele 10 fecioare au adormit, de prea multă așteptare. Când s-au trezit unele, au fost pregătite să meargă mai departe, în timp ce celelalte nu. În zilele noastre, pare că uriașul acesta numit creștinism doarme, uitând complet misiunea încredințată lui de însuși Iisus Hristos. Ce face uriașul la trezire? Este gata pentru a merge mai departe sau nu? Sunt Narcisa Ispas și te invit la o nouă ediție a Comorilor Înțelepciunii, un nou pas în înțelegerea misiunii la care creștinismul este chemat să o împlinească. Și dacă te numești creștin, te privește și pe tine. Programul acestei ediții debutează ca de obicei cu noutățile din lumea religioasă, după care vom cunoaște trei tineri care au ales să se trezească și să împlinească porunca divină. Abi Sârbu a pregătit o nouă povestire biblică pentru cei mici. Meditația din Cuvântul lui Dumnezeu va fi prezentată de pastorul Nicu Butoi. Bună dimineața, Narcisa! Bună dimineața, dragi prieteni! Sunt Lorena Abigail Sârbu și vă invit să ne fiți alături la o nouă ediție a rubricii Christian News. Astăzi vom afla de ce procesul lui Donald Trump a fost întrerupt în zilele de sâmbătă, ce se întâmplă cu vălul femeilor din Indonezia, dar și de ce Vaticanul cere Organizației Națiunilor Unite revizuirea modului în care este abordată campania de vaccinare. Stați cu noi! Autoritățile din Indonezia au interzis școlilor să le mai oblige pe fete să poarte hijab după ce cazul unei eleve creștine constrânse să poarte văl a stârnit controversă în această țară cu cea mai mare populație musulmană din lume. Măsura a fost salutată vineri de apărătorii drepturilor omului care denunță de mai mulți ani faptul că elevele non-musulmane sunt uneori forțate să poarte văl ținută regulamentară în anumite școli. Școlile publice din arhipelag riscă acum sancțiuni financiare dacă vor continua să le forțeze pe eleve să se acopere cu vălul islamic conform unui decret publicat în această săptămână de ministrul educației Nadiem Makarim. Hainele cu conotație religioasă sunt o alegere individuală, iar școlile nu le pot face obligatorii, a subliniat el în această săptămână. Decretul este un pas pozitiv pentru a proteja drepturile femeilor în Indonezia, a subliniat Andreas Harsono, colaborator al ONG-ului Human Rights Watch Indonezia. Țară unde 90% din populație este musulmană, a fost mult timp cunoscută pentru că practică un islam moderat și pentru că este deschisă spre alte religii. Însă în ultimii ani, curentele conservatoare au câștigat teren. Printr-o declarație comună, clară și detaliată, semnată de cardinalul Antonio Talie, președinte al Caritas Internationalis, de cardinalul Peter Turkson, prefect al Departamentului pentru promovarea dezvoltării umane integrale, și de secretarul general al Caritas Internationalis, se cere ca toate țările, în special cele mai defavorizate, să poată avea acces la vaccinuri pentru a face față pandemiei de COVID-19, prezentă în lume de un an. Documentul solicită Organizației Națiunilor Unite în vederea abordării chestiunii printr-o reuniune specială a Consiliului de Securitate.
În document se spune, pandemia a scos la iveală fragilitatea și vulnerabilitatea existenței umane. Pentru a lupta împotriva răspândirii acestui virus, familia umană a încercat să acționeze solidar prin respectarea regulilor de distanțare și izolarea socială, prin închiderea frontierelor și utilizarea masivă a tehnologiei digitale în vederea comunicării. Papa Francisc a spus adesea că virusul ne-a unit și că doar prin solidaritate putem ieși din această pandemie. Distribuirea inegală a dozelor, se spune în continuarea declarației, ridică o problemă pentru comunitățile din sudul lumii care au o mare nevoie de acest vaccin. În lumea noastră interconectată, vaccinurile trebuie să fie disponibile în mod echitabil. Suntem preocupați, spun cardinalii, pentru comunitățile din Africa și pentru națiunile sărace din America Latină și din Asia, prelații amintind că vaccinurile sunt un mijloc de respectare și salvare a darului vieții. Senatul Statelor Unite va întrerupe procesul pentru inculparea lui Donald Trump de vineri seară până sâmbătă seară pentru a onora solicitarea unui avocat al fostului președinte care respectă sabatul evreiesc, a declarat duminică un purtător de cuvânt al liderului democraților din Senat. Respectăm această solicitare și desigur că îi vom da curs, a spus Justin Goodman într-un comunicat. Avocatul lui Trump, David Shaw, ne-a trimis marți o scrisoare lui Schumer și altor senatori solicitând ca procesul să fie întrerupt în timpul sabatului, care durează de vineri seara până sâmbătă. Întârzierea de o zi ridică întrebări cu privire la cât timp va dura finalizarea procesului, care va începe marți în Senat. Creștinii evangheliști din Franța își exprimă neliniștea cu privire la atacurile guvernului împotriva bisericilor evanghelice. Ultimul episod îl are ca protagonist pe ministrul francez de interne, Gérald Darmanin. Într-un interviu, el a declarat că evanghelicii sunt o problemă foarte importantă. Cu o zi înainte, vorbind despre controversata lege antiseparatism care se așteaptă să fie adoptată în curând, el a declarat: nu putem să stăm de vorbă cu oameni care refuză să scrie pe hârtie că legea Republicii este superioară legii lui Dumnezeu. Ambele declarații ale șefului Securității Naționale din Franța au provocat consternare în rândul liderilor evanghelici. După atacul terorist din octombrie anul trecut împotriva unui profesor de liceu care a arătat imagini cu Mahomed, Franța și-a dublat eforturile de a opri islamismul radical. Măsura principală a legii antiseparatism, oficial legea care întărește respectul pentru principiile Republicii, a fost analizată îndeaproape de mai multe grupuri religioase. În ianuarie, Alianța Evanghelică Franceză și-a exprimat din nou îngrijorarea crescândă că o astfel de lege va fi utilizată pentru a restricționa prezența tuturor grupurilor religioase în sfera publică, indiferent dacă ideile lor reprezintă sau nu o amenințare la coexistență. Legea propusă ar putea stabili noi constrângeri la libertatea de cult și principiul liberei asocieri la cult, declară CNF. Ei cer guvernului să caute cele mai constructive soluții posibile în interes comun, fără a arunca vreo suspiciune specială asupra grupurilor religioase și a credincioșilor. O elevă de liceu din Illinois va fi audiată disciplinar datorită refuzului de a participa la programul de identitate de gen și sexualitate al școlii, după ce părinții ei au cerut să fie scutită de la acest curs. O organizație juridică non-profit specializată pe probleme de libertate religioasă la nivel național a trimis recent o scrisoare de înștiințare către Illinois Mathematics and Science Academy din Aurora, informând că școala de stat i-a refuzat în mod ilegal lui Markel McBride solicitarea pe bază religioasă de a nu participa la programul studențesc de identitate de gen și sexualitate. Illinois Mathematics and Science Academy a asigurat că investește mult timp și efort pentru a echilibra respectul acordat tuturor formelor de identitate ale studenților. Luăm aceste probleme în serios și vom folosi acest lucru ca pe o oportunitate de a revizui felul în care funcționăm și de a ne asigura că studenții noștri se simt în siguranță și acceptați în cadrul IMSA, se adaugă în declarație. Pentru a ține cont de toți cei implicați, am contactat deja direct părinții și am oferit o soluție alternativă care va rezolva această problemă. Așteptăm cu nerăbdare să mergem mai departe și să colaborăm ca o comunitate IMSA. Vă mulțumesc pentru atenția voastră din acest sabat. Dacă aveți sugestii, aprecieri sau întrebări, le aștept în comentarii pe Facebook sau pe Instagram Lorena Abigail. În aproximativ o oră, strângeți-i pe cei mici pentru o nouă istorie biblică. Vizionare plăcută!
Tabita Micu este tânăra care, odată ce a înțeles voia lui Dumnezeu, a plecat acolo unde a fost chemată. Asemenea lui Avraam, a decis că e mai bine să asculte decât să se bucure de plăcerile confortului. Bine ai venit, Tabita, la Comorile Înțelepciunii! Bine v-am găsit! Tabita, cum e să schimbi o țară europeană, perspectivele europene, cu o țară atât de săracă, și anume Madagascarul, țară ce face parte din lumea a treia? Europa, chiar dacă este foarte evoluată comparabil cu Madagascar, și chiar dacă am lăsat confortul, am ascultat chemarea lui Dumnezeu și aici, în Madagascar, chiar dacă nu au atâtea lucruri oamenii, nu au confortul pe care îl avem noi ca și europeni, dar au bucuria. Bucuria în inimă, bucuria pe fețele lor. Și aceasta este foarte important pentru mine personal. Bucuria pe care o are fiecare om în parte. Adică pe aici, pe la noi, mai puțini oameni vezi zâmbind. În Madagascar ai șanse mai mari, nu? Când? Unde în istoria vieții tale a apărut prima dată dorința asta de a face ceva mai mult decât de a străi credința în confortul țării în care te aflai, în care te-ai născut, în care ai crescut, în care te-ai dezvoltat? Când? Eu eram în ultimul an la post liceală de asistent medical generalist și în luna mai, în anul 2016, au venit un grup de studenți de la școala de misiune a CIGEA, Centrul Român de Studii Transculturale, la noi la biserică și și-au spus mărturile lor. Erau tineri ca și mine, sau poate și mai mici la vârstă ca și mine, și mărturile lor m-au marcat foarte mult. În acea noapte nu am putut dormi și am început să îl întreb pe Dumnezeu: Doamne, ce dorești de la viața mea? Doresc să devin și eu misionară? Doresc să merg merg și eu la școală să învăț și apoi să merg pe un câmp de misiune? A fost o perioadă de aproximativ 3 luni de zile în care m-am rugat foarte mult, am căutat un răspuns din partea lui Dumnezeu și la sfârșit Dumnezeu mi-a spus: da, doresc să mergi, să te pregătești, să studiezi la o școală și apoi să mergi să fii misionară. Dar ceea ce a fost cel mai important pentru mine personal a fost pacea pe care Dumnezeu mi-a dat-o în inimă și am știut că da, este răspunsul la rugăciunea mea și știu sigur că Dumnezeu acesta este drumul pentru viața mea, pentru următorii nu știu câți ani. Eu mi-amintesc versetul acela biblic care spune că Domnul chezășluiește pacea celui care se încrede în El, nu? Și atunci când Dumnezeu sigilează inima ta cu pace, drumul tău este clar, nu mai ai niciun dubiu, nu? Cu pacea pe care ai căpătat-o în urma înțelegerii că Dumnezeu asta vrea de la tine, ai pășit într-o lume destul de necunoscută, chiar dacă vești aveai de acolo, ai spus așa: am plecat și acolo am rămas. Nu te-ai dus în Madagascar să testezi zona, să vezi dacă ți se potrivește, dacă e chimia, dacă... Pur și simplu ai plecat. Da, da. În urma unui vis pe care l-am avut, în anul 2 de școală, am avut un vis care îmi spunea Domnul: trebuie să te pregătești pentru a pleca în Madagascar. Și așa am știut că Dumnezeu mi-a vorbit și am fost sigură și atunci nu am dorit să mai testez teritoriul, ci am mers prin credință. Eu am asemănat foarte mult ascultarea ta cu privire la interpretarea pe care ai dat-o visului sau, mă rog, înțelegerii tale. Am asemuit tare mult chestia asta cu răspunsul lui Avraam. Avraam n-a pus la îndoială chemarea. Pur și simplu a plecat, așa cum tu ai plecat din confortul european, pentru că vom vorbi puțin, sau, mă rog, spunem acum 2-3 vorbe. Tu terminasei școala post-liceală și aveai șanse considerabile să pleci în afară, să lucrezi pe bani frumoși și să ai o viață împlinită din punct de vedere profesional și nu numai. Ai decis să întorci spatele acestor oportunități și să mergi în Madagascar. Da, am ascultat glasul lui Dumnezeu și acest lucru mi-a adus bucurie sufletului și bucurie vieții. Chiar astăzi vorbeam cu mama mea și am spus: nu aș face alt lucru
decât de a fi misionară aici, în Madagascar. Pentru că aceasta chiar mi-a adus bucurie și împlinire vieții mele. Și știu că Dumnezeu are un plan viața mea aici, în Madagascar, și de aceea sunt ascultătoare lui. Tabita, te-ai dus fără să fii cunoscut înainte în Madagascar și sunt curioasă la ce te așteptai și ce nu a fost pe măsura așteptărilor tale. Cum a fost impactul cultural? Am putut vedea în poze, am putut vedea unele filmulețe pe care mi le-a trimis familia Shaitish, care era aici ca și misionar deja de 5 ani. Dar chiar dacă am văzut poze, chiar dacă am văzut filmulețe, nu putem într-un fel să gustăm decât atunci când intrăm în țară. Da. Pentru că este foarte mult praf și dacă cum intri aici în țară, deja îl guști praful malgaș. Și da, nu mă așteptam la un nivel așa, într-un fel la un nivel așa de jos al vieții. Dar după aceea am putut vedea într-un fel cum au ei viața și cum o trăiesc. Da, nu este o viață ușoară pentru ei ca și malgaș. Dar ei doar viața aceasta o știu, nu știu altă viață. Și într-un fel este trist. Da, interesant este că ei nu-și cunosc. Nu-și cunosc durerea. Tu le-o recunoști pentru că tu știi că se poate și altfel. Ei sunt fericiți pentru că atât știu și trăiesc conform condițiilor pe care le-au cunoscut de când se știu. Cum s-a concretizat lucrarea ta la început în Antsirabe? Pe ce ai pus mâna prima dată? Ce ți s-a dat de făcut în așa fel încât să îmbunătățești calitatea vieților margașilor? Prima dată am început să învăț limba malgașă, pentru că ei nu știu limba engleză, foarte, foarte puțin știu limba engleză și atunci nu am putut comunica cu ei. Mie îmi place să comunic cu oamenii unul la unul cel mai mult. Și atunci am început să învăț limba malgașă, dar în același timp am familia Shaitish avea aici, în Antsirabe, o dată la două sâmbete veneau undeva la 100 de copii și îi învățam. Făceam ca un fel de școală duminicală pentru copii. După aceea, eu când am început, este aici cineva care știe engleză și am început să lucrez cu tinerii. Și lucrarea mea, care e pe inimă, e lucrarea cu tinerii. Să pot să văd tineri, inimi tinere transformate de Dumnezeu. Aceasta este dorința mea. Și ca să nu scăpăm din vedere lucrarea aceasta pe care tu o faci, pentru că știu că ar putea părea destul de hapotnic, vreau să-i văd schimbați, dar de fapt tu lucrezi la îmbunătățirea calității vieților lor. Nu este vorba doar despre o mentalitate de natură spirituală. Tu, atât cât îți stă în putere, îi ajuți să trăiască la un alt nivel. Da, da. Am unul dintre proiectele mele pe care le am aici, e susținerea copiilor și studenților la școală. Iar unii dintre studenți, unii fac cursuri de coafură, alții mecanică, alții studiază Biblia. Sunt tineri care doresc să studieze Biblia și îi ajut în dezvoltare. Îi ajut în a putea vedea o altă lume și apoi să lucreze și să pe bani mai mulți, nu pe niște bani puțini și să aibă un alt nivel de viață. Care este perspectiva lor dacă nu intervine nimeni să-i ajute să învețe, să meargă mai departe cu școala? Ce le oferă viața? Dacă nu-i ajută nimeni,
poate să conducă un pus, un băiat sau o fată se căsătorește și de tânără și are copii și are grijă de casă. Cam asta este perspectiva lor de viață. Nu, dacă își găsesc un loc de muncă mai bun, își poate reține familia un tânăr. Dacă nu, atunci trăiesc astăzi ca să mănânce astăzi. Am înțeles. Perspectiva lor nu este deloc una de invidiat. Și oportunitatea aceasta de a merge la școală, pe care tu împreună cu prietenii misionari, pentru că sunteți mai mulți acolo, le oferiți, este una cu adevărat demnă de luat în considerare. Vor, înțeleg lucrul acesta cu ușurință? Vor să învețe? Vor să se upgradeze? Da, vor să învețe, vor să schimbe perspectiva a vieții, a lor personală și a familiei lor, pentru că familiile de aici, din Madagascar, sunt foarte unite și așa își ajută într-un fel și familiile lor, dacă apoi au un loc de muncă, un job bun. Ei așa se gândesc. Da, e foarte frumos. Nu se gândesc doar la ei, se gândesc la contextul familial și își dau seama că dacă se investesc într-o treabă, le este bine tuturor. Fain. Spune-mi, aveți suficiente resurse ca să-i trimiteți la școală pe toți cei care doresc? De exemplu, dacă cineva se uită acum la emisiune și spune, aș vrea și eu să susțin un copil sau un tânăr în a-și face studiile, cum poate să ajute? Nu avem destule resurse pentru a susține toți copiii, studenții la școală. Depinde de școala pe care o susținem. Depinde de școala care merge. Un copil poate să ajungă undeva la 20 de euro pe lună ca să poată să meargă la școală. Aceasta implică rechizitele de care au nevoie, taxa școlară lunară și încălțăminte și îmbrăcăminte de două ori pe an. Dar nu este o taxă scumpă, 20 de dolari ca să susții un copil la școală, nu este ceva wow. Este acceptabil. Așa este. Aș vrea să ne îndreptăm puțin atenția către o altă lucrare frumoasă la care tu ești trup și suflet, în care tu ești implicată trup și suflet. Treaba aceasta la dispensarul vostru sau clinica, cum îi spuneți? Cabinet medical și maternitate. Cabinetul se numește Fanatinana în malgaș, adică speranță. Wow, ce frumos! Și, da, când m-am gândit la numele cabinetului medical și maternității, m-am gândit să aducem o speranță oamenilor pe mai multe, în mai multe locuri ale vieții. Uh-huh. Și într-un fel aducem speranță pentru sănătate oamenilor. La cabinetul care l-am deschis în urmă cu aproape o lună, costurile sunt foarte mici. Și poate să vină orice malgaș. Iar medicamentele pe care le dăm oamenilor, le-am căutat cele mai ieftine de aici, din Madagascar, ca să poată să-și permită fiecare să cumpere medicamente, să poată să aibă un tratament. Iar cele la maternitate, doar tratamentul medicamentos îl plătesc femeile care vin și nasc. Nu plătesc nașterea, ajutorul nașterii în sine sau ajutorul pe care îl dau asistentele și moașele, doctorii, ei nu îl plătesc. Acestea noi ca și europenii le susținem și cei din țară îl susțin. Doctorii. Da. Nașterea este cumva ajutată până și de guvernul malgaș, nu? Da, doar medicamentele ei trebuie să-i plătească. Da.
Păi, să zicem că este cel mai sărac dintre malgași. Acela, dacă nu are într-o zi banii necesari, aceia puțini pe care voi îi cereți, îl tratați acolo? Da, da, îl tratăm. Chiar la începutul, la început să ne-am gândit cum am putea să facem. Dacă un om vine și nu are banii pe care are nevoie pentru tratamentul, da, ajutăm oamenii care nu au bani să... Pentru că știm cum este viața aici în Madagascar. Unii oameni merg, dacă merg la spital, merg doar dacă aproape sunt de moarte. Sau dacă sunt foarte, foarte bolnavi și atunci nu le poate face doctorii nimica. Aceasta a fost într-un fel viziunea noastră de a-i ajuta pe oameni să nu meargă chiar în ultima parte a vieții la spital. Mai au prins curaj de când voi aveți activitate acolo la Fanantenana? Am zis bine? Da. Ok. Au prins curaj să apeleze și în situații mai puțin dramatice la ajutorul medical? Da, da. Vin la cabinet. Mulți dintre ei vin cu pulsații la inimă sau tensiune ridicată, pentru că se îngrijorează foarte mult, se stresează într-un fel foarte mult, nu au cele necesare pentru familiile lor și atunci ceea ce poate ajuta pe lângă îi poate ajuta doctorii, le spune și să nu se îngrijoreze și le spune că Dumnezeu poate ajuta și să apeleze și la Dumnezeu și să se roage. Deci acest lucru chiar îmi place, pentru că noi lucrăm împreună cu doctorii malgași și ei le poate vesti cel mai bine cuvântul lui Dumnezeu. Le prescrie și credința pe lângă medicamente, nu? Da. Am căutat doctori în care să... poate să fie și creștini și să le poată spune oamenilor și despre Dumnezeu. Deci toată echipa de la Fanantenana este una credincioasă. Sunt oameni care slujesc și din punct de vedere spiritual, nu doar medical. Dincolo de faptul că oamenii sunt săraci, au și vicii și sunt și neatenți sau nu știu să-și administreze corect acele puține resurse pe care le au. În România se vorbește mult despre cum să ne învățăm chiar și copiii să fie responsabili financiar și este așa un trend puternic în ultima vreme să știm să ne administrăm corect resursele acestea. Cum puteți voi să-i ajutați pe malgași la capitolul acesta? Ceea ce am putut spune prietenilor mei care sunt mai apropiați și le-am putut spune, e să-și pună bani deoparte. Dacă au cumva vreo problemă, să nu trebuiască să se împrumute sau să își poată, dacă iau salariul și muncesc, să-și poată cumpăra, să se gândească câte kilograme de orez mănâncă ei, ca și pentru o lună. Sunt receptivi la îndemnurile acestea pentru că au de câștigat, dar având în vedere cultura, mai greu te urnești să te pui la punct. Așa este. Le e greu să, de multe ori, să înțeleagă. Dar unii acceptă, unii mai puțin și... Da, spunându-le, tot repetându-le, eu cred că intervine schimbarea încet, încet, fiindcă schimbarea nu este ușoară de multe ori și mai ales că este culturală. Da, de aceea misiunea pe care tu ai îmbrățișat-o și familia Shaitish și cei care se implică în așa ceva, se implică pe termen mai lung și nu doar am mers, am oferit o carte sau un cuvânt și am plecat. Lucrarea aceasta este una în care trebuie să te investești cu totul an de zile. Da. Tabita, ai spus mai devreme că ți-e place să te împrietenești cu oamenii și cred că firea ta te ajută tare mult, mai ales când este vorba de relații unul la unul.
acolo este ușor să ți-i apropii pe oameni. Ți-ai făcut prieteni acolo. Și apreciez foarte mult lucrul acesta, pentru că este greu să treci peste toate barierele și să te lipești de un om, pentru că ești departe de casă, ești departe de frații tăi, de mama ta. Ți-ai făcut prieteni acolo și totuși, de multe ori, singurătatea te apasă. Cum te descurci? Da, așa este. De multe ori, singurătatea, chiar dacă sunt printre ei ca și mălgași, am prieteni mălgași, dar de multe ori vine singurătatea peste mine. Dar în acele momente, ceea ce fac, mă rog, și apoi sunt familia mea, care pot vorbi orice cu ei și le pot spune dacă am o problemă. Mama mea tot timpul mi-a spus, Adina, dacă ai o problemă, sună-mă oricând, pentru că sunt aproape de tine. Te susține. Apreciez foarte mult. Mm-hmm. Uite, legătura cu țara, legătura cu cei dragi te susține și faptul că ei au acceptat misiunea ta, da, este extraordinar. Că, na, nu oricine, nu orice părinte spune te susțin în ceea ce faci, poate sunt revoltați unii părinți. Cum de faci tu așa ceva? Tânără, necăsătorită, cum să pleci în Madagascar? N-ai avut surprize din acestea? Nu am avut. Dumnezeu a pregătit-o înainte pe mama mea, spunându-i. Pentru o perioadă ți-am lăsat-o ție, acum mi-o lași mie. Și aceasta i-a fost de ajuns pentru mama mea. Și știe că sunt în mâna lui Dumnezeu și Dumnezeu îmi poartă de grijă. Ceea ce face ea se roagă foarte, foarte mult pentru mine și acesta este de ajuns. Probabil de la mama ta ai moștenit cumva dorința și disponibilitatea de a fi ascultătoare de Dumnezeu, indiferent cât de greu ar părea drumul pe care te călăuzește să mergi. Ce este? Dacă ar fi să răspunzi la întrebarea asta, ce crezi tu că au nevoie malgașii cel mai mult? La ce te-ai gândit? Cred că au nevoie de speranță. De asta, într-un fel, și m-am gândit la numele cabinetului Speranță. Au speranță, au nevoie de speranță pentru un mai bine. Să poată să privească un viitor mai bun, nu doar ceea ce au. Au nevoie de speranță în Dumnezeu, credință în Dumnezeu. Să creadă că Dumnezeu le poate schimba viețile. Crezi că frica sau lipsa de perspectivă îi robește cumva și îi ține departe de a-și pune ținte, de a-și atinge idealuri? Care este hotarul? Poate lipsa de perspective. Poate nu au putut vedea, unii dintre ei nu au putut vedea o altă viață, cum poate trăi într-un alt fel, ei fiind aici închiși, unii neieșind din orașul în care trăiesc, nu, neputând să meargă în alt loc, nu au văzut un alt fel de viață, o alt fel de viață. Uh-huh. Și atunci, da, cred că aceasta este una dintre lucrurile de care au nevoie, o perspectivă nouă. Uh-huh. Și este ceea ce, uite, eu am observat deja în ceea ce mi-ai povestit tu până acum, că acționezi cel puțin în patru direcții cu misiunea ta. Lucrezi pe zona medicală, pe zona educațională, lucrezi pe zona financiară, de ce nu, sau administrativă, administrarea vieții, și pe zona spirituală. Spune-mi, te rog, ce observi cu privire la impactul credințelor lor în viața de zi cu zi? Cum îi afectează ceea ce cred ei? Da, ei fac parte dintr-un context animist. Chiar dacă unii dintre ei devin creștini, poate mai au încă unele
lucruri care le fac ca și creștin și nu-și dau seama din trecutul animism. Și atunci noi ceea ce căutăm să le arătăm cum este adevăratul creștinism după Biblie. Ei trăsc cumva din tradiție o grămadă de obiceiuri în viața de creștin și nu trăiesc ok nici în cultura lor, nici în creștinismul pe care l-au îmbrățișat. Da. Poți să ne dai un exemplu practic exact ce fac ei de nu reușesc să se rupă sau de ce nu se pot rupe așa de ușor? Cum spuneam aici, ei pun un accent foarte mare pe familie, întâlnirile de familie pe care le-au. Și odată pe an, ei se întâlnesc, familia, și au o sărbătoare în care își scot morții, își scot... Odată pe an? Și fac o sărbătoare odată pe an. Adică la fie anual, morții lor sunt dezgropați? Da, odată pe an sunt morții dezgropați. Și atunci ei fac o sărbătoare foarte mare în care se strânge toată familia. Și este o datină animistă, este o invocare a spiritelor morților. Okay. Acest lucru nu este creștinism, noi nu invocăm spiritele morților. Și unii dintre creștini, din păcate, nu pot să spun toți creștinii, pentru că unii au înțeles că nu este bine, dar unii dintre creștini încă mai practică această datină. Se văd efectele acestor obiceiuri în viețile lor? Adică, mai exact, ce urme lasă în trăirea lor acest tip de, nu știu, de închinare, până la urmă, că este o închinare, ceea ce fac ei? Da. Adică, sunt posedați de, se observă posedarea demonică și asta îi chinuie? Da, de multe ori, în perioada aceea, sunt foarte mulți posedați de demoni. Și poți să vezi dacă cumva sunt creștini în biserică care încă fac acest lucru, să poți vedea acest lucru, sunt chiar posedați de demoni și eliberări în acea perioadă. Și ei, dacă observă că așa de greu le merge de pe un an pe altul, reușesc să treacă peste bariera asta, să lase în urmă trecutul sau sunt mai atrași de trecut și vor să fie, pentru că suniți ca familie, simt să fie acolo? Este și presiunea familială pe care o depun ei, cum adică te desparți de familie și nu faci parte din familie. Atunci ei, ca să fie totul bine, se lasă. Înțeleg. Tabita, este foarte provocatoare viața pe care tu ai ales-o, trăiești acolo printre malgași. Și nu știi nici tu, nu știu nici eu, nu știe nimeni cât timp Dumnezeu te va păstra printre ei. Dar dacă ar fi după tine, cum îți vezi viața în următorii ani? Dezvoltând lucrarea cu tinerii cât mai mult și începând să fac la început cu o echipă evangelizare printre tineri și nu doar aici în oraș, ci și putem merge și în alte locuri și în jur, dar să putem merge să facem evangelizare. Unul dintre planuri pe care doresc să-l fac aici în Madagascar și al doilea este cabinetul medical, să pot dezvolta cât mai mult această lucrare și de ce nu să putem deschide alte cabinete medicale în alte sate din jurul orașului Ansirabe în care locuiesc, pentru că sunt sate în care nu au, sau orașele mai micuțe în care nu au niciun doctor. Atunci mulți dintre ei au nevoie de... Deci, nu vă supărați dacă... Nu vă supărați dacă se vor trezi anumite persoane că vor să facă misiune medicală în Madagascar, nu? Iar nu ne supărăm. Mă așteptăm cu drag. Da. Uite, sunt
mai sunt tineri care vor să dedice poate o perioadă a vieților lor ca recunoștință înaintea lui Dumnezeu pe câmpul de misiune, un an, doi, trei, cinci, nu știu. Și zona în care tu slujești în această perioadă este una care are nevoie, corect? Da, este nevoie. Da. Avem nevoie de ajutor. Hai să ne uităm puțin și la sufletul tău, dincolo de toate luptele pe care le înduri acolo, dincolo de toți demonii pe care îi vezi luptându-se pentru sufletele oamenilor. Cum ești tu? Ce așteptări ai, ce viziune ai, cum te gândești la familia pe care ți-ai dori-o? Ai renunțat vreodată la viața de misiune pentru a trăi din nou în Europa alături de persoana iubită? Ce ai face? Sincer, nu aș renunța la viața de misiune. Pentru că știu că Dumnezeu m-a chemat. Știu că aceasta este o chemare înaltă pe care Dumnezeu mi-a făcut-o și o chemare prețioasă pentru mine. Și nu aș lăsa viața de misiune pentru un loc să mă mut înapoi în România sau în Europa și să am o viață liniștită. Nu știu, nu aș putea eu să mă simt confortabil. Știind că aici am trăit 2 ani și am putut vedea și am putut ajuta oamenii, nu aș putea trăi o viață liniștită doar așa. Da. Și știu că e Maria și atunci... Trebuie să se supună trebuie să se supună și viitorul tău soț, tot chemării tale, nu? Sau, mă rog, chemării voastre? Da. Da. Cred că și el trebuie să aibă o chemare, nu doar eu, dacă chiar dorește să fim părtași lucrării împreună. Îți apreciez tare mult dedicarea și știu că sufletul tău frumos are încredere deplină că Dumnezeu îi va împlini toate nevoile la timpul potrivit. Și îți doresc ca pacea, aceea despre care ne-ai vorbit la început, să nu-ți lipsească niciodată. Atunci când dispare pacea, probabil că nu mai ești acolo unde trebuie. Așa este. Mulțumesc. Tabita, aș vrea să te rog să ne spui 2-3 vorbe celor care ne privesc. Ce le-ai transmite tu? Ce simți tu nevoia să știe cei care privesc mărturia unui tânăr care a preferat să plece acolo unde a fost chemat? Dacă suntem în planul lui Dumnezeu, atunci viața noastră este împlinită. Dacă nu suntem în planul lui Dumnezeu, atunci nu avem pace în inimă, cum spuneam înainte. Și aceasta îmi doresc pentru fiecare persoană. Fiecare în locul în care Dumnezeu ne-a plasat, fiecare în locul în care Dumnezeu ne-a pus, să avem pace și să ascultăm chemarea lui Dumnezeu și să ne facem lucrarea, fiecare parte, fiecare a lucrării. Amin. Mulțumim Tabitei Micu pentru că a împărtășit cu noi din bucuria slujirii. Nu uitați că oamenii care se dedică cu totul acestei activități au nevoie de susținerea noastră, și nu la bani mă refer, ci mai degrabă la rugăciunea care poate face diferența în luptele spirituale aprige la care sunt expuși. Acum vreau să vă prezint un cuplu frumos care a decis să-și ia credința în serios. Se zice că postmodernismul nu-l neagă pe Dumnezeu, ci îl ironizează. Tinerii își reduc interesele la aici și acum, deloc interesați fiind de rezultatele acțiunilor lor și de soarta veșnică. Dar nu trebuie să uităm faptul că mai devreme sau mai târziu fiecare suflet ajunge să se întrebe pentru ce există și încotro se îndreaptă. Claudiu și Sara Abunăriții, vă mulțumesc din toată inima că ați acceptat să stăm astăzi de vorbă. Mulțumim pentru invitație. Oameni frumoși, și voi ați trecut prin momentul acesta în care, deși ați fost crescuți în medii creștine, în care ați practicat credința, l-ați cunoscut pe Dumnezeu, nu ați trăit o viață care să-L dezonoreze pe Dumnezeu atât cât vă cunosc eu, v-a spus totuși întrebarea: pentru ce sunt aici și încotro mă îndrept? De ce vi s-a stârnit această nevoie în suflete? Nu era suficient să mergeți la biserică, să fiți credincioși de rând?
Dumnezeu ne-a schimbat și ne-a transformat și citind cuvântul ne-am dat seama că a merge duminică, de duminică la biserică nu-i destul, ci am căutat mai mult, am vrut mai mult pentru a face voia Domnului și iată că Domnul ne-a deschis o poartă și o dorință în noi de a evangheliza, de a-L proclama la celelalte persoane. Uh-huh. Uh-huh. Și tu mi-ai spus ceva zilele trecute care m-a impresionat profund, pentru că mi-am dat seama că ești în treaba asta cu toată inima, nu ești așa doar... Mi-ai amintit versetul care spune că dacă nu mă mărturisiți înaintea oamenilor, nici eu nu vă voi mărturisi înaintea Tatălui, spune Domnul Iisus Hristos. Din toată dragostea care El mi-a arătat-o, vreau să-i arăt și eu în urmă a celor oameni care vor asculta cuvintele uh-huh. care le spunem în metrouri, în trenuri și unde vom merge. Da. Mulțumesc, Claudiu. Sara, tu ești o soție tânără, dar în același timp cu un zel aparte. Ai mers în același pas cu Claudiu, ați fost pe aceeași lungime de undă, să zic așa. Pe tine ce te-am... Pentru că este o experiență personală, nu este experiența lui Claudiu cea care te-a motivat pe tine? Așa e, într-adevăr. În faptul că suntem soț și soție, ne îndemnăm unul pe altul și ne ajută mult lucrurile astea, dar, cum ai spus, este o experiență personală în ce mă privește. Ca și el, mi-am dat seama că nu facem destul, că este mai mult, că trebuie să facem mai mult pentru împărăție, pentru Dumnezeu și rugându-ne să ne deschidă Domnul lucrări în care să mergem, care să facem pentru el și navigând pe rețelele de socializare am picat pe o familie pastorală care evanghelizează în străzi, dar nu doar ei doi, ci sunt mulți care vin împreună cu ei, evanghelizează în metro, pe stradă, pe Paris și oriunde apucă și vorbesc despre dragostea lui Dumnezeu și văzându-i am spus, wow, ce frumos! Dar nu este chemarea mea. Eu nu sunt capabilă să fac lucrurile astea. Și mereu spuneam așa, câteva luni de zile bune, iar arătam lui Claudiu, zic, wow, uite ce s-a întâmplat, uite ce vorbesc cu oamenii ăștia, uite ce frumos lucrează pentru Dumnezeu, dar nu, mereu puneam o barieră, de fapt. Uh-huh. Și spuneam, nu, asta nu-i pentru mine. Eu îmi puneam bariera asta. Până când, la un moment dat, cum spunea Claudiu, am avut un proces așa de transformare, un proces de căutare a feței lui Dumnezeu mai adâncă, mai profundă și am dat de o cântare a păstorului acestuia despre care spuneam și în cântarea aia spune, atunci când voi pleca, voi lua cu mine milioane de suflete. Și versurile acestea au fost ca și un declic pentru noi, uh-huh. de fapt, pentru amândoi, pentru că am spus, wow, ne uitam unul la altul și spunem, noi suntem creștini, dar când vom pleca, ce vom lua cu noi? Suflete sau nimica? Și atunci am spus, în legătura cu versetul despre care spuneai și despre care Claudiu spune foarte, foarte des că dacă, cum spune Iisus, dacă mă veți mărturisi în fața oamenilor și eu vă voi mărturisi, pardon, în fața tatălui meu, și atunci am spus, wow, trebuie să facem ceva, trebuie să mergem. Dar, desigur, de unii singuri așa nu puteam și nici nu știam cum să mergem pe stradă, în centru comercial, să vorbim despre Dumnezeu, despre Iisus. Dar am decis să luăm contact cu această organizație și împreună cu ei să mergem și să descoperim. Pur și simplu am decis să facem credere lui Dumnezeu și să ne aruncăm prin credință. Trebuie să menționez faptul că voi trăiți în Paris. Un oraș, dincolo de faptul că e cosmopolit și foarte bine colorat, este un oraș ultra-mega modern în care oamenii nu prea au treabă cu Dumnezeul pe care îl proclamați voi. Cum s-a concretizat exact chemarea aceasta la misiune pentru voi? Pentru că trebuie să ținem cont de faptul că amândoi aveți alte activități, nu sunteți all-in. Trebuie să și munciți să vă întrețineți, să și învățați și ce activități mai aveți voi? Da, într-adevăr, avem alte activități pe lângă. Trebuie să și lucrăm, să ne facem bani, să ne plătim cheltuielile noastre și trebuie să și ne ocupăm de copii și de lucrarea Domnului. Dar
vreau să precizez că dacă avem o bună organizare, se poate totul. Putem să și lucrăm, putem să ne și ocupăm de copii și să și evangelizăm. Și faptul că îi luăm cu noi pentru că nu putem să-i lăsăm tot timpul cu mama, soacra, nu putem să-i lăsăm tot timpul la vecini sau la mătușe, la prieteni. Și atunci suntem obligați să-i luăm cu noi. No, mai ales că uneori merem dimineața la evanghelizare și mulți lucrează, nu poate să steie. Alte dăți merem după masă de la 2, în centrul Parisului și iarăși nu putem că lumea lucrează. No, și chit că suntem cu ei, nu ne blochează să facem această lucrare. Și nici nu ne frânează, de fapt. Da. Uite, te rog, Claudiu, ai vrut să adaugi ceva. Nu, s-a rămas. Am vrut să precizez că am avut harul sau binecuvântarea că de fiecare dată când mergeam, cel puțin cu bebelușul de 4 luni, el dormea. Dormea toată evanghelizarea și nu era tulburat, nu plângea, nu deranja evanghelizarea și asta e chiar o binecuvântare. Este, dar uite, eu vreau să merg puțin așa pe ideea de mămică tânără cu copil mic. Am trecut pe acolo, știu cum este. Și vreau să vă întreb de provocările pe care le-ați întâmpinat și în mod special mă uit la Sara și vreau să te întreb, cum dormi tu? Care este programul de somn de a-i energie să pleci dimineața să faci lucrare o dată la o săptămână sau când pleci sau, nu știu, de 2-3 ori, nu știu care vă este programul, să fii și mămică, să mai apuci să și dormi, să fii și soție și evanghelist, după cum vom vedea imediat. Eu sunt studentă și atunci cu COVID-ul avem cursurile pe internet. Uh-huh. Și când nu am cursuri, sunt cursuri obligatorii, dar când nu am, atunci împreună cu Claudius profităm prima ocazie, spunem că e dimineața, că e după masa, zicem haide să mergem, că dacă nu știm când mai apucăm, că am un program instabil, nu, deci de pe o săptămână pe alta ni se adaugă cursurile. Și atunci, cu privire la somn, da, într-adevăr, nu a fost ușor mult timp pentru că cel mare încă nu dormea, are aproape 2 anișori, dar încet încet i s-a regulat somnul și observăm că de vreo 2 săptămâni deja doarme mai bine. Slavă, da, pe speranță, nu? Da. Dar cu privire la provocări, ni s-au întâmplat de multe ori să trebuiască să mergem de dimineață la evanghelizare și tocmai în noaptea aceasta copilul mare nu dormea, chiar ieri. Ieri am avut un timp liber și am zis cu Claudiu, haide să mergem la evanghelizare, că numai atunci putem. Și tocmai noaptea de duminică spre luni, copilul cel mare nu a dormit bine și chiar nu a dormit aproape toată noaptea și dimineața am spus, wow, am avut o luptă puternică să mergem, să nu mergem, suntem obosiți, Doamne, Tu vezi că suntem obosiți, Tu vezi că noi vrem, dar... Și atunci am zis, nu, trebuie să punem stop firii. Am spus că mergem, chiar dacă noaptea a fost grea, știm că cel rău vrea să ne atace și ca să nu facem lucrarea și atunci trebuie să ne luptăm mai mult ca să biruim și am mers și am fost binecuvântați pe plan spiritual și pe plan sufletesc când am văzut sufletele care primesc și pur și simplu primim viață atunci când mergem. Uh-huh. Excelent. Și odihna deja o căpătați într-un alt fel. Nu că sunteți părinți inconștienți, Doamne ferește, ci pentru că tocmai sunteți conștienți că aveți un Tată Ceresc care vă călăuzește. E extraordinar. Ce poți să ne spui despre pașii lucrării pe care voi îi faceți? Și hai să vedem exact așa ce se întâmplă. Cum vă manifestați voi în domeniul misionar? Păi ne întâlnim la o anumită gară din Paris. Dimineața ne întâlnim chiar în sudul Parisului și după masa ne întâlnim în centrul Parisului. Uh-huh. Și de obicei așteptăm ca toți cei care, că avem un grup de WhatsApp și toți cei care scriu că vor să vină, îi așteptăm. Uh-huh. După ce îi așteptăm, decidem pe ce linie mergem, în ce direcție mergem. Și ne rugăm înainte, cerem binecuvântarea Domnului peste noi și peste oamenii care o să asculte ceea ce noi avem de zis și urcăm în tren, în vagon și ne punem la mijloc. Avem niște broșuri care le împărțim la fiecare om.
care acceptă să primească. Uh-huh. Și de obicei e o fată sau un băiat care începe din partea stângă a vagonului până la mijloc și cealaltă persoană care începe din partea dreaptă înspre mijloc a vagonului, uh-huh, și dă broșuri. Cel puțin și... două persoane sunt implicate în treaba aceasta? Da. Uh-huh. Și restul persoanelor, unul vorbește, proclamă și vorbește despre Iisus și ceilalți ne rugăm. Uh-huh. Uh-huh. Asta este echipa de intervenție. Da. Și la fiecare stație se oprește vagonul, se oprește trenul, scuzați-mă, și schimbăm de vagon. Uh-huh. Ne punem în vagonul următor. Uh-huh. Cât durează? Cât durează toată treaba aceasta? Știind că e un tren care merge și care suntem pe el în dimineața, durează vreo 5 minute. 5 minute toată activitatea? Da, uh-huh. 5 minute. Fiecare ramă. Uh-huh. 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 Da. Și așa până ce ajungem la o anumită gară unde ne oprim și acolo ne dăm jos și așteptăm să luăm trenul care merge înapoi spre Paris. Uh-huh. Și înainte ca să luăm trenul, iarăși ne rugăm, iarăși cerem binecuvântarea Domnului peste noi, Duhul Sfânt să ne ghideze și să ne ajute să proclamăm și apoi facem înapoi acest proces. Uh-huh. Și tot timpul ne schimbăm de persoane, cele care vorbesc, cele care dau broșurile. Uh-huh. Da. Da, eu aș vrea să mă îndrept către Sara și aici intervine momentul acela frumos, modul în care noi v-am cunoscut, de fapt. Faceți lucrarea aceasta de aproximativ 2 luni, am înțeles de la voi, așa-i? Da. Și sunteți foarte curajoși, având în vedere că Sara este vorbitoare aproape nativă, nu? Dacă nu nativă, de limba franceză, da? Da. La Claudiu s-a stârnit mai greu. Că ai crescut în Spania, câte limbi străine vorbești, Claudiu? Deci spaniolă, română, acum franceza, catalana, am trăit în Catalonia și momentan cam atâta. Da, eu zic că e destul pentru o viață de om. Sara, tu ai apărut efectiv pe Facebook pentru că un colaborator de misiune a decis să facă publică lucrarea pe care o făceai atunci. Care este mesajul pe care îl transmiteți? Ce ai transmis tu în această situație? Deci mesajul principal, centrul, este Iisus Hristos. Este dragostea Lui pentru noi, jertfa Lui la cruce. Mesajul a lucrării Lui, de fapt. Uh-huh. Lucrării Lui împlinite la cruce. Asta ce înseamnă? Înseamnă restaurarea relației noastre cu Tatăl, cu Creatorul nostru. Ce s-a produs la cruce, vindecare, eliberare, dragoste, pace, deci tot ce decurge de lucrarea crucii, asta vrem să transmitem și să înțeleagă lumea că este un salvator, un mântuitor și că prin credință nu trebuie mai mult. Deci noi nu chemăm la o religie, la ritualuri, chemăm la o relație. Și asta... asta cuprinde tot creștinismul. Deci ce-i interesant la lucrarea și la mișcarea aceasta, organizația aceasta 24 de ore pentru Hristos în care suntem, este că nu sunt limite. Orice creștin care este gata să evanghelizeze și să-L proclame pe Hristos oriunde merge, este primit și poate veni să facă lucrarea împreună cu noi. Uh-huh. Cum spuneam, nu chemăm la o religie. Deci asta e mesajul esențial. Mulțumesc. Uite, în 2-3 minute tu trebuie să fii gata cu un mesaj atot cuprinzător care poate să îndrume un suflet către singura speranță viabilă din lumea asta, către Dumnezeu. Da. Hai să vedem cine se implică în acest fel de lucrare. Claudiu, a amintit deja Sara puțin că oricine se poate implica acolo. Păi stai un pic. Dacă îți vine... catolicul, baptistul, penticostalul, adventistul și așa, se poate face o mare încăierare. Într-adevăr, nu suntem acolo să prezentăm o religie, ci suntem acolo să prezentăm o credință, să, cum o zis Sara, să chemăm pe oamenii la viață, care viața este în Iisus Hristos, El este calea, adevărul și viața și nimeni nu poate veni la Tatăl decât prin Iisus Hristos. Uh-huh. Asta proclamăm noi în trenuri și
poate să vină și un adventist și un pentecostal și un ortodox și de orice religie, dacă e în aceeași viziune că e Iisus Hristos și că îl proclamă numai pe Iisus Hristos în vagon. Uh-huh. Deci nu este nimeni înlăturat, toată lumea poate să vorbească, să-l mărturisească pe Mântuitorul. Da. Ce vă așteptați voi să se întâmple în urma propovăduirii pe care o faceți? Bineînțeles că ca și om vrem ca să vedem rezultat imediat, dar știm că rezultatele unele și foarte puține sunt imediat, dar altele sunt câțiva ani de zile. Cunoaștem persoane care au ascultat în 2015 despre Iisus Hristos și numai în 2017 s-au întors și s-au botezat. Sau altele care au auzit în 2014 și acum în 2021 s-au întors și își dau seama că au nevoie de Iisus Hristos în viața lor. Și da, deci nu avem o așteptare anume. Știm că, cum am zis înainte, nu suntem acolo ca să convingem pe nimeni. Este Duhul Sfânt care dă convingerea. Noi doar trebuie să proclamăm și așa cum zice în cuvântul Domnului, că în urma auzirii vine credința. Credința vine în urma auzirii. Vine credința. Deci voi luați foarte, foarte concret acest verset și spuneți trebuie ca oamenii să audă. Na, acum, sincer să fim, foarte puțini sunt oamenii care mai pun mâna pe o carte, mai ales dacă e de natură spirituală. Așa că dacă auzi ceva, s-ar putea să se lege ceva de tine. Da, deci noi cu organizația asta chiar mergem toți pe principiul acesta că credința vine în urma auzirii și nu a ascultării cuvântului. Deci, pur și simplu, persoanele din tren nu au nevoie să fie atente. Frumoasă diferență, stai să ne oprim puțin. Auzire, deci e extraordinară ideea asta, nu neapărat ascultare, pentru că deja ascultare implică un factor activ din partea celui care stă și te aude. Ei. Dar tu, foarte faină idee. Deci omul aude și inconștient, mai devreme sau mai târziu, îi va stârni nevoia de Dumnezeu. Foarte frumos, mulțumesc pentru remarca asta, e super tare. Da, corect. Deci noi chiar pe, dacă pot să spun, pe revelația asta mergem. Asta a avut o familia pastorală când a început și de aceea o facem, adică privilegiem lucrarea în trenuri și metrouri. De ce? Pentru că dacă o facem pe străzi, oamenii trec și nu sunt atenți, dar în tren, odată că ai intrat în ramă și începi să vorbești despre Iisus, ei au o destinație, persoanele care sunt acolo, au o destinație și până nu ajung la destinația lor, ei nu coboară din tren. I-ai prins, trebuie să le dai toată informația atunci. Exact. Și atunci ei aud, chiar dacă sunt respingători, poate azi sunt respingători, mâine sunt respingători, dar poi mâine încep să primească credința, începe să încolțească și să crească în ei și cuvântul începe să ia ființă. De aceea și cum spune iarăși cuvântul, cine le va spune sau cum vor crede dacă nu vor auzi, cum vor crede dacă nu vor fi auzit despre Hristos, despre acest nume care salvează. Deci noi asta vrem să audă despre Iisus, să audă despre numele care salvează. Apoi lucrarea se face, unul seamănă, altul udă, iar Dumnezeu face să crească și în timp, e o lucrare pe parcurs, asta facem. Noi semănăm, dar creșterea vine în timp și aici e tot farmecul, că semănăm, dar nu trebuie să ne așteptăm la rezultat imediat. Bineînțeles că sunt persoane care... unele cer rugăciune, deci suntem pregătiți și la asta, ca să ne rugăm pentru anumite persoane care cer rugăciune, care sunt destul de deschise, dar în general nu ne așteptăm la rezultat. Am înțeles. Imediat. Pentru că am ajuns până aici, aș vrea să vă întreb care este reacția oamenilor, pentru că este ușor forțat. Este ușor forțat. Vă prind aici și trebuie să mă ascultați. Cu toate că, știi, Sfânta Scriptură ne spune să vorbim la timp și ne la timp, să semănăm, da? În așa fel încât oamenii să poată prinde ideea de speranță. Care sunt reacțiile oamenilor, Claudiu? Ce observi? O simți pe Sara, adică ai simțit-o atunci când ia megafonul sau, mă rog, porvocea, ce aveți voi acolo, o simți în pericol? Care este reacția oamenilor? Într-adevăr, există un pericol și sunt oameni care s-au ridicat și au început să vorbească urât celor care predicau.
alții care s-au ridicat și au avut curajul să pună mâna pe unul din cei care vorbeau. Uh-huh. Suntem în pericol, dar mergem încredințați de Iisus Hristos că nimica nu se va atinge de noi. Așa cum spune Psalmul 91, 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la data ta de tine nu se vor atinge. Și mergem cu această încredințare în noi și proclamăm cu putere și, cum a zis, obligați și de aia vrem să comprimăm în cele 5 minute sau cele 4 minute care stăm acolo în vagonul ăla, să comprimăm mesajul ca să fie cât de comprimat și să ajungă la inima oamenilor. Oamenii se simt obligați, dar dacă îi țin mai puțin, e ok. Tolerează. Da. Și dacă îi ținem un pic mai mult, deci trebuie un echilibru în toate. Ceea ce facem, noi știm că nu-i poate plăcut pentru ei sau pentru fire, dar nu. Dar e pentru bine, ești ca așa, asemenea unei mame care știe că un copil trebuie să-și ia medicamentul, da? Da. Și apoi când îi luăm, încercăm să-i luăm cu dragoste, pentru că sunt mulți cerșetori sau multe persoane în trenuri care vin și cântă și după aceea cer bani sau lucruri de asta. Și atunci, primul lucru, în ce mă privește pe mine, încerc să spun, nu sunt aici pentru bani, nu vă îngrijorați, nu vin să vă deranjez pentru bani, vă deranjez un picuț, vreau pur și simplu să vă aduc un mesaj de dragoste. Și atunci când iei persoanele frumos, automat te respectă. Respect, exact, e un respect reciproc care face că nu-și permit să ne facă rău sau așa. Bun, sunt unele persoane în extremă, dar în general nu-și permit să... Tu iei bebelușul nu pentru că vrei tu să emoționezi pe cei care te ascultă, ci pentru că este musai, fiind alăptat, copilul trebuie să-ți fie alături, pentru că voi sunteți plecați. Uite, ne spunea Claudiu și te rog să ne spui și acum cât efort trebuie să depuneți voi, câte ore trebuie să puneți deoparte într-o zi în care decideți să faceți lucrarea aceasta. Ca să înțeleagă și telespectatorii de ce musai bebelușul trebuie să fie cu mami. Plecați la cât, vă întoarceți la cât. Da, deci faptul că bebelușul e alăptat, trebuie să stai lângă mami sau lângă tati, depinde, adică cum mergem împreună, indiferent cine îl poartă. Dă-ți care îl port și eu în brațe cu port bebe, când mergem numai cu el și când mergem cu cel mare, cu cel care are 2 ani, eu îl port pe la mare în brațe și sara pe bebelușul în port bebe. Ne trebuie cam o oră și un sfert ca să ajungem pe Paris și ca să găsim parcare încă vreo 10-20 de minute, deci cam o oră jumate de drum. Normal, doar dus sau dus întors, deja vorbim de 3 ore doar drumul. Da, cam 3 ore dus și întors. Și cum e de dimineață, noi trebuie să plecăm pe la 7 fără 10, 7 fix, ca să fim la 8 jumate pe Paris și ca să putem să plecăm deodată cu ceilalți. Și la întoarcere tot așa, facem cam o oră. Știind că e foarte multă aglomerație și mai ales că acum cu COVID-ul, mulți au mașinile, n-au încredere în transport, că, vezi, sare virusul pe noi. Și chit că avem masca pe față, fiecare, înțeles. No, și cam vreo 3 ore de drum și vreo o oră, două de evanghelizare. Destul timp în care chiar nu se poate altcumva. Cel mare nu poate întotdeauna să aibă parte de atenția bunicii, pentru că mai are și bunica alte activități, și iată că plecați cu toții într-o lucrare frumoasă, neînțeleasă de mulți, dar atât de mult iubită de voi și onorată de cer. Aș vrea să știu eu și telespectatorii, cred că își adresează această întrebare, care sunt experiențele frumoase care vă întăresc să mergeți mai departe, în ciuda eforturilor acestora mari pe care le faceți. Vă spun sincer, eu, mămică, tânără, fiind, când eram asemenție Sara, nu m-aș fi mișcat deloc cu atâta ușurință cu cât te miști tu. Eu cred că faci un efort foarte mare. Ce te susține? În primul rând, eu cred că motorul meu este... revelația asta care am avut-o, că îmi doresc să iau suflete cu mine când merg la cer. Deci să nu mă duc cu mâinile goale. Asta e motivația principală care depășește orice limită, pur și simplu. Dar apoi
ce, să zic, combustibilul la motor, dacă vă să spun așa, este faptul că de fiecare dată când am mers la evangelizare, ne-am întors cu viață. Deci, de fiecare dată când am vestit Evanghelia în tren, când persoana care gera echipa spunea, vrei să predici tu de data asta? Și ziceam, da. Deci după predică mă simțeam că trăiesc pur și simplu și cred că și Claudiu la fel. Uh-huh. Ne simțim că trăim după ce facem lucrul ăsta, după ce vorbim despre Hristos, cum spune cuvântul, deschideți gura și eu ți-o voi umplea. Deci nu contează timiditatea, rușinea, nimica, contează numai să-ți deschizi gura, Dumnezeu umple și când ți-o umple, îți duce și viață în tine. Și apoi anumite experiențe, asta e experiențe interioare, dacă pot să spun așa, și anumite experiențe exterioare sunt persoane care... Am întâlnit, de exemplu, persoane care au plâns în urma auzirii cuvântului. Prima dată m-a marcat, la prima evanghelizare a fost o fată tânără care părea tristă așa. Uh-huh. Și după ce persoana a rostit cuvântul, nu mai știu cine a rostit atunci, eu mă uitam la ea și a început să plângă și s-a uitat la mine și mi-a zis mulțumesc, mulțumesc. Și am rămas uimită că aici, pe Paris, mai ales când avem obicei să luăm trenul, în ce mă privește cu cursurile la facultate, luam mult trenul, Claudiu la fel, înainte când lucra la birou, lua trenul foarte mult și întâlnim oameni care intervin în trenuri, dar de fiecare dată avem impresia că cei care sunt în tren sunt lumea lor, nu le pasă de ce se întâmplă în jur și tot timpul am fost cu ideea asta că cumva nu prea are rost să evanghelizeze în metro și în tren, pentru că oricum la lume nu-i pasă, nu se interesează, nu se uită, dar nu e adevărat. Asta e o minciună. E o minciună care ne face să stăm pe loc. Dar în momentul când am fost, prima dată când am fost să evanghelizăm, mi-amintesc, mi-am dat seama câtă lume e însetată după Hristos și câți oameni au nevoie să audă cuvântul, unii plâng. Unii se exteriorizează, alții nu plâng, dar ni se întâmplă să trecem pe lângă ei, să nu dăm broșuri și atunci ne cer broșuri. Alții sunt respingători, bineînțeles, dar în general, marea parte care iau broșurile încep să o citească atunci. Și începe să pătrundă cuvântul în ei încet, încet și vedem rezultat. Alții l-au primit pe Hristos atunci. Am avut chiar experiența vinerea trecută. O persoană care a fost cu noi la evanghelizare și a dus câinele, că cred că din diferite motive nu putea să-l lase acasă. Și când am intrat în metro, era o fată în colțul metroului care a văzut câinele și a început să strige de frică, avea o frică puternică de câine. Și atunci vreo două femei din echipă s-au dus înspre ea, au început să o liniștească și să-i vorbească despre Dumnezeu, despre Hristos și să spună că Hristos poate să ia această frică. De fapt, prin dragostea lui nu mai există frică. Și încet, încet au pus cuvântul acesta în ea și fata a început să plângă și l-a acceptat pe Hristos atunci și a făcut rugăciunea mântuirii. Și i-am dat contactul că noi... Bineînțeles, ce facem acolo nu e numai să semănăm, ci lăsăm contact, contact pe Facebook sau pe Instagram să putem rămâne în legătură, să ținem legătura în caz de nevoie de o urmărire sau cum să zic, a persoanelor, să fie un backup, cum ar fi. Da, să poată lua legătura cu persoane de încredere care să le ajute să meargă pe drumul acesta pe care voi l-ați deschis. Voi deschideți ușa, după care alte persoane le primesc pe cele interesate și pot să meargă împreună pe drumul vindecării sufletești, așa cum îmi place mie să-i spun. Claudiu, este foarte hotărâtă Sara, dar vreau să știu cum privești tu implicarea asta, pentru că pare așa mai timid și sunt curioasă cum a fost pentru tine prima experiență de a transmite vestea bună celor care te ascultau și ce te motivează pe tine să mergi mai departe. Dar, într-adevăr, sunt un pic mai timid. Și pentru mine, experiențele sunt cam aceleași ca și al lui Sara. Văzând bărbați, femei care plâng și care îl primesc pe Iisus, chit că poate nu vin chiar în momentul ăla la biserică, în urma auzirii, dar știm că Duhul Sfânt îi cercetează în continuare și până la urma urmei vor ajunge la biserică. Ca să fie anturați de oameni credincioși și de oameni plini de Duhul Sfânt. Și cum a zis Sara, combustibilul meu este Duhul Sfânt care de fiecare dată după ce proclam,
Bineînțeles că înainte ca să proclam, înainte ca să îmi zică păstorul, vezi că o să fii tu la următoarea vagon, mă ia așa un fel de panică, de mamă, ce să zic, cum o să fac, cum să fie, cât de profund, cât de tare mesajul care vreau să aduc. Și bineînțeles că în timp ce proclamă, Duhul Sfânt mă întărește, Duhul Sfânt mă cuprinde și pur și simplu las ca gura să meargă și să vorbească de la El. Da. Slavă Domnului! Nu sunteți voi cei care trebuie să girați misiunea, ci Dumnezeu însuși o face. Voi sunteți uneltele și sunt încântată să cunosc oameni care preferă să depună eforturile acestea, consider eu considerabile, ca să se pună la dispoziția lui Dumnezeu și oamenii să poată auzi. Să poată auzi. Nu mai uit cuvântul acesta, trebuie să mă gândesc mai mult la el. Știu că inimile voastre sunt într-o căutare continuă de a face ceea ce așteaptă Dumnezeu de la voi. La un moment dat, mi-ați spus că chiar dacă Dumnezeu v-ar descoperi că ar fi bine să plecați într-o țară săracă, în care să fiți relevanți pentru oamenii aceia, să face. Cum vă vedeți viitorul? Da, într-adevăr, noi avem de un timp încoace avem pe inimă lucrul acesta să mergem în misiune mai departe. Uh-huh. Și împreună cu asociația, cu organizația aceasta 24 de ore pentru Hristos, deci ei au anumite puncte de lucrare în Madagascar, uh-huh, la un orfelinat acolo, în India și în Africa. Și în Guadeloupe, da, exact. Uh-huh, uh-huh. Și deseori trimit slujitori, uh-huh, sau noi le numim slujitori, dar poate pentru telespectatori ar fi tineri care au început să se implice, care l-au primit pe Hristos și care deja încep să slujească. Deci, specific. Practic să împlinească nevoile celor cu care vin în contact, pentru că deja am obișnuit cumva publicul. Misionar înseamnă cel care se duce și crește calitatea vieților pentru care lucrează. Dincolo de vestirea cuvântului, oamenii au nevoie poate de hrană, au nevoie de îmbrăcăminte, au nevoie de slujire medicală, au nevoie de o grămadă de lucruri pe care noi, europeni fiind, oameni mai cu stare, le putem împlini. Da. Și voi sunteți deschiși să plecați oriunde, indiferent ce opțiuni, oportunități v-ar oferi Franța, Spania, iată, sunteți ancorați și acolo și dincolo, diplome aveți, posibilități de a vă ridica atât profesional cât și financiar aveți destule și voi vreți să plecați în misiune. Păi ce fel de tineri sunteți voi? Faptul că ne implicăm mai mult în lucrarea lui Dumnezeu, pur și simplu apreciem mai mult și ne dorim mai mult să lucrăm. Cu cât lucrezi, cu atâta strânește în tine dorința de a lucra și mai mult. Uh-huh. Și dorința asta e una măreață care numai de la Duhul Sfânt, de la Dumnezeu, de la Iisus Hristos vine. Și cumva faptul că lucrezi și faci voia Domnului mai mult, începi să disprețuiești lumea, să disprețuiești tot ce este lumescu și să te dedici mai mult pe partea duhovnicească și la câmpul de lucru la care Dumnezeu și Iisus Hristos ne-a chemat. Da, chiar vreau să fac o paralelă cu ceea ce spunea din motivațiile, ce ne-a motivat sau ce ne motivează mai mult să continuăm. Prima experiență, cred că a fost una dintre cele mai puternice pe plan interior, cumva. Uh-huh. Pentru că am văzut că în Paris sunt 14 linii de metro, încă vreo trenuri, vreo 7 trenuri? Nu. Deci foarte multe, de la 2 minute metrouri pe Paris vin, sunt diferite. Uh-huh. Și noi mergem de dimineață o oră, două, de după masă o oră, două, într-un singur metro sau un singur tren, care îl facem până la capăt și după aia ne întoarcem cu altul. Uh-huh. Deci vă dați seama cât de mare e câmpul de luptă, câmpul de lucru și foarte puțini sunt lucrătorii. Și atunci am zis, wow! Atunci o lua sens cu adevărat cuvântul ăla din Biblie, unde spune că câmpul e mare, puțin câmpul de lucru e mare, dar foarte puțini sunt lucrătorii. Atunci am realizat, am primit ca și o imagine în inima mea, așa, vedeam tot Parisul cu toate liniile de tren și numai două sau trei acoperite. Și am zis, wow! Și
no, așa cum spunea și Claudiu, că câmpul e mare și trebuie să lucrăm, să mergem și no, ni se deschide iarăși cu asociația asta. Ne-au spus persoanele care gerează, au spus, dacă vreți să mergeți în Madagascar, în India, spuneți-ne și vă trimitem. Deci pasul e de la noi, de la noi le așteaptă cumva. Deci voi nu aveți nicio aspirație de genul acesta, numai dacă Dumnezeu vă călăuzește, să vă împliniți profesional, să aveți mașini de lux, să aveți telefoane ultima oră, țoale de firmă, nu vă pasionează aceste lucruri? Că dacă mă uit așa la voi, sunteți așa de tineri și așa de frumoși și așa cu perspectivă, din punct de vedere lumesc, așa cu o perspectivă frumoasă, încât e greu să vă așez într-un context, nu pentru mine, pentru oamenii în general este greu să vă așez într-un context în care să faceți o lucrare disprețuită de oameni, neînțeleasă de oameni, neapreciată. De adevăr, avem tot ce ne trebuie, tot ce ne-am dorit. Avem smartphone, ultima generație, tablete, computere de toate. Dar vedem că e goană după vânt. Pur și simplu ne satisface 2-3 zile, așa cum e vorba aia, orice trezaur sau orice avere durează 3 zile. Deci ești fascinat 3 zile și apoi se duce acea dorință de a-l avea și de a-l poseda. Și într-adevăr că această dorință și de a face lucrarea Domnului este una continuă, una care nu se gata, una care nu expiră, nu există sfârșit la ea, dar este pe veci. Nu vă mai satură lumea cu toate sclipirile, sunteți deschiși și doritori să faceți ceea ce vă cere Dumnezeu și să puneți capăt durerii de pe acest pământ împreună cu armata de suflete care, uite, lucrează alături de voi. Asemeni vouă, fie că acasă la ei, fie că în alte părți, oameni doritori să vadă sfârșitul răului. Aș vrea să vă rog să lăsați un mesaj în câteva cuvinte celor care vă privesc. Ce vreți voi să audă tinerii asemeni vouă? Și ce vreți ca în inimile lor să pătrundă puternic, în așa fel încât viața lor să capete sens? Pentru că acesta este, cred eu, și căutarea pe care voi ați avut-o. Ați vrut sens. Ați vrut să dați culoare vieților voastre dincolo de spoiala lumii. Încep eu. Mesajul care vreau să-l transmit, mai ales tinerilor creștini, în primul rând, și cei mai puțin tineri, bineînțeles, dar tuturor creștinilor este: mergeți și lucrați pentru împărăție, evangelizați, pentru că, în primul rând, pentru voi primiți viață, dar apoi dați viață. Și, nu știu, asta e fără, cum să spun, nu are preț. Nu are niciun preț. Îi asemenea jertfei, pur și simplu. Deci, jertfa primită, jertfa dată mai departe sau mesajul jertfei dată mai departe nu are preț și este ceva minunat, este ceva care îți aduce viață, este ceva care te împlinește pe plan spiritual și pe plan pământesc, pot să spun, nici n-aș putea să le explic, dar este. Și scurtă-i vremea până Hristos va veni, așa că trebuie răscumpărată vremea, trebuie profitat de fiecare moment în care putem și avem ocazia să-l propovăduim, pentru că timiditatea nu este o frână, rușinea nu este o frână. Când te încrezi în Dumnezeu, toate astea cad la pământ și nu mai există. Deci asta e, că pentru mulți și pentru noi a fost. Poate am crezut că a fost o frână și spuneam, noi nu mergem că suntem timizi, noi nu mergem că nu suntem unși, nu avem o slujbă în biserică de o anumită înălțime și nu mergem, nu-i de noi, noi nu știm să predicăm, noi nu știm să vorbim oamenilor, dar nu trebuie să știi. Dumnezeu folosește lucrurile slabe a lumii ca să le facă de rușine pe cele mari. Și atunci, dacă te pui la dispoziția lui Dumnezeu, Dumnezeu întărește, Dumnezeu lucrează și dincolo de asta Dumnezeu se ocupă de nevoile tale. Amin. Și chiar asta vrem, în ce mă împlinește, vreau să transmit că Merită să te pui în mâna lui Dumnezeu. Satisfacția depășește de departe toate celelalte satisfacții pe care ți le pot aduce lucrurile. Da, mulțumesc, Sara. Ești un exemplu extraordinar de mămică, de tânără,
de soție, să-ți dea Dumnezeu sănătate și bucurie, ca să poți duce mai departe lucrarea pe care ai început-o așa de frumos, Claudiu? Da, mesajul meu este faptul că suntem creștini și, cum am zis mai înainte, este o datorie fiecăruia dintre noi să aducem suflete la Domnul. Și fiecare creștin trebuie să aibă acest lucru pe suflet, să fie motivat să aducă. Deci nu este o sugestie, este o datorie care Iisus Hristos a lăsat-o. Zice, o zis înainte ca să se înalțe la cer, mereți, evanghelizați și faceți uțenici din toate neamurile. Uh-huh. Și, într-adevăr, acela Paris, toate neamurile prin de noi. E punctul perfect unde putem să evanghelizăm și nu numai în Paris, și cred că și la București sunt mai multe neamuri. Și aici sunt multe neamuri. Da. Deci se poate și în România, și în Spania, și în Franța, peste oriunde putem evangheliza și face lucrarea Lui. Într-adevăr, nu este ușor, dar împreună cu Duhul Sfânt și cu Iisus Hristos putem totul. Suntem mai mult ca biruitori. Amin. Mulțumesc tare mult, Claudiu. Mulțumesc, Sara. Este indiscutabilă trimiterea Domnului Iisus Hristos. Du-te și fă. Nu comenta, dar omul are dreptul să aleagă. Fie că se duce, fie că nu se duce, este alegerea lui. Așa că și telespectatorii noștri au ocazia să aleagă ce să facă. Dar atunci când gustă puțin din satisfacția a ceea ce faceți voi, nu cred că ar vrea să mai dea înapoi, așa cum nici voi nu mai dați înapoi. Vă mulțumesc tare mult! Mulțumim pentru invitație! Vă mulțumim foarte mult! Cu mult drag! Vă mulțumesc și vouă, dragi prieteni! Scrieți în comentarii cum vedeți lucrarea aceasta și cum credeți voi că puteți oferi speranță semenilor voștri. Dacă vă numiți creștini, sunteți trimiși cu vestea bună! Gata cu poveștile pentru cei mari. Acum e rândul celor mici și Abi este gata să le ofere o nouă experiență biblică pe limba lor. Urmează tolba cu povești cu Abi Sârbu. Mă regăsit și la tolba cu povești de astăzi. Astăzi mi-am luat un nou prieten care îmi scoate poveștile direct din tolbă, pe domnul Rilă. În edițiile următoare vă promit câte un invitat special pentru fiecare rubrică. Așa că să vedem despre ce mai aflăm astăzi. Bineînțeles, este o poveste tot despre Isus. Dar ce a făcut Isus? Mulți oameni s-au adunat ca să îl asculte pe Isus. Le plăcea să asculte ce spunea el despre împărăția lui Dumnezeu, iar lui îi plăcea să le vorbească. Câțiva dintre ucenicii lui Isus erau pescari pe lacul Galilei. Le plăcea să îl ia la pescuit și pe Isus cu ei, pentru că Isus făcea minuni. Chiar dacă ei nu reușeau să prindă într-o noapte pește, Isus îi ajuta. Într-o zi l-au luat pe Isus în corabie ca să scape de mulțime. Dar când au ajuns pe partea cealaltă, au văzut că alți oameni alergau spre ei. Practic, nu scăpaseră de niciun fel de mulțime. Erau foarte mulți oameni, unii dintre ei erau oameni săraci, care nu aveau slujbe. Alții erau bogați și aveau haine foarte scumpe și sofisticate. Copiii se distrau grozav, fugeau pe iarbă, se ascundeau după stânci, iar când oboseau, își croiau drum printre cei mari ca să ajungă lângă Isus. Toți îl iubeau pentru că Isus vorbea cu ei, le spunea povești și îi făcea să se simtă iubiți. Uite, a zis Isus celor mari, ca să intrați în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să vă faceți ca unul dintre acești copilași. Atunci Dumnezeu vă va primi. Dar cum este împărăția lui Dumnezeu? Au întrebat oamenii, ca să știm despre ce ne vorbești. Este ca o perlă frumoasă, a spus Isus. Odată ce ați văzut-o, sunteți gata să dați totul ca să o cumpărați. Ce împărăție minunată, s-a gândit cineva. Când a venit seara, toți erau flămânzi și până la cel mai apropiat sat era drum foarte lung. Nu reușeau să ajungă până acolo și să se întoarcă înapoi decât în 2 zile. Ucenicii lui Iisus au vrut ca el să trimită însă oamenii acasă. Dar Iisus a spus, nu,
Ei au nevoie de mâncare înainte de a porni la drum. Trebuie să le dați ceva de mâncare, altfel vor rășina pe drum. De unde au spus ei? Sunt extrem de mulți oameni, erau mii de oameni. Ucenicii vorbeau unii cu alții, erau îngrijorați. Pe dealuri nu erau magazine și oricum nu aveau bani pentru ca să hrănească 4-5 mii de oameni. Un băiețel, care a fost toată ziua pe lângă ei, a venit. Am uitat să mănânc mâncarea pentru că l-am ascultat pe Isus. V-ar plăcea să vă dau ce am? Când Isus a luat mâncarea, el nu a mâncat nimic din ea. A zis însă ucenicilor, ca oamenii, să se așeze pe iarbă și să fie gata pentru cea mai mare masă. Ucenicii au făcut cum le-a zis Isus, dar știau că ce avea Isus era doar mâncarea băiețelului. N-avea cum să ajungă, pur și simplu. Nu este destul nici pentru noi, au spus ei. Atunci Isus s-a ridicat în picioare și a mulțumit lui Dumnezeu pentru mâncare. Isus a luat coșulețul băiețelului și a spus ucenicilor săi: fiecare dintre voi are nevoie de un coș ca să dați de mâncare tuturor. Isus a râs. Uitați-vă până unde trebuie să vă duceți și arătați spre toți oamenii de pe deal. Fiecare ucenic avea un coș, fiecare a luat câteva chifle și pești din coșul lui Isus. Au ascultat de el. Și fiecare ucenic s-a dus într-o altă parte a dealului. Ei au început să dea de mâncare tuturor oamenilor, din câteva pâinici și câțiva pești. La început au dat numai bucăți mici, apoi au văzut că e destul ca să mai dea încă o dată. Curând au văzut că era destulă mâncare pentru toți oamenii care erau adunați. Ucenicii nu mai erau îngrijorați, au zâmbit și apoi au râs. Era chiar ca la o petrecere. Băiețelul era foarte încântat că n-a avut timp să își mănânce mâncarea și astfel toți acei oameni au fost hrăniți. Când masa a fost gata, toți au ajutat la strângerea firimiturilor. Au fost grijuli cu mediul înconjurător. Tot ce le-a rămas a fost pus în coșuri. Erau 12 coșuri pline. Oamenii nu-și puteau crede ochilor. E o minune, au spus ei. Isus a avut numai 5 chifle și 2 pești. Acum suntem sătui cu toții și au mai rămas atât de multe firimituri. Mulțumiți lui Dumnezeu, a spus Isus. Dar împărăția lui Dumnezeu are o pâine mai bună ca aceasta. Este o pâine care nu se va învechi. De ce nu cereți și această pâine? Ce pâine are Dumnezeu care să dureze veșnic, au întrebat ei. El m-are pe mine, a zâmbit Isus. Eu sunt pâinea vieții. Eu am venit să dau viața veșnică. Care este cel mai important când misionar? Aceasta este întrebarea care frământă orice suflet credincios, pentru că fără acest răspuns nu știm încotro să o luăm. Ei bine, azi vom primi răspunsul. Urmează meditația biblică cu pastorul Nicu Butoi. Dacă am adresat întrebarea, care este cel mai important când misionar din viața ta? John Wesley ar spune, lumea e parohia mea. Cineva ar spune, familia mea este primul meu câmp misionar, altcineva ar spune, biserica în care slujesc sau unde păstoresc, dar nota comună sau răspunsul comun al oricărei ființe umane este dat de cuvântul lui Dumnezeu, arătând că primul tău câmp misionar, prima ta parohie, prima ta lucrare misionară trebuie să aibă în vedere propria ta viață. Poate ești un învățător recunoscut și mulți oameni ascultă învățăturile tale pretutindeni. Biblia însă îți spune, întoarce-te înapoi la cel mai important
dintre toți cei pe care îi înveți, și anume propria ta persoană. Tu care înveți pe alții, pe tine nu te înveți, spune Pavel Apostol. Apoi continuă el apelând ca învățătura pe care o dai să fie întâi și întâi aplicată ție însuți. Tu care zici să nu furi, tu furi. Tu care spui să nu te închini la idol, tu jefuiești templele acestor idol, trăiești din acești idol, cu alte cuvinte. Cea din tâi parohie, cel din tâi câmp misionar, este propria ta viață. Poate că tu îți iei timp să consolezi pe cineva care trece printr-o situație grea și găsești tot felul de argumente, uneori cuvinte poetice, cuvinte de suferință prin care încerci să ridici acest suflet. Faci o lucrare extraordinar de bună. Dar Scriptura te întreabă, tu care mângâi și ridici pe alții, pe tine însuți nu te ridici? Pe tine însuți nu te mângâi? Nu te încurajezi pe tine însuți? Iată ce spune David în Psalmul 42 cu versetul 5. Pentru ce te mâhnești, suflete? El vorbea cu sine însuși cu această ocazie, cu propriul lui suflet. Acesta era cel mai important câmp misionar al lui. Aceasta era cea din tâi parohie pe care o avea el. Pentru ce te mâhnești, suflete, și gemi în lăuntrul meu? Nădăjduiește în Dumnezeu, căci iarăși îl voi lăuda. El este mântuirea mea și Dumnezeul meu. Tu care ridici pe altul, pe tine însuți nu te ridici? Prietenii lui Iov îi reproșau și îi spuneau, tu care ai ridicat pe cel prăbușit, acum când e vorba de tine, ești slab? Așa de bine putem și ne pricepem să predicăm altcuiva când e vorba de a-l încuraja și a-l ridica dintr-o situație de felul acesta. Dar suntem mai puțin pricepuți când este vorba să ne adresăm propriului nostru suflet. Așa cum stai de vorbă cu un copil sau cu un prieten, și așa cum îl sfătuiești, așa cum îi aduci aminte, cum îi aduci argumente, la fel trebuie să stai de vorbă cu propria ta viață. Așa cum avertizezi un prieten, așa cum îndrepți privirea spre primejdie, la fel trebuie să faci cu tine însuți. Ai observat cu tare lucru? Ai văzut cu tare lucru? Tu trebuie să fii în permanentă comunicare cu propriul tău suflet. Dar tu nu vorbești cu tine însuți ca unul care vorbește singur, ci în tine, așa cum scrie Scriptura, vorbește Hristos. Tu te adresezi Domnului și Domnul ți se adresează ție. Acest permanent dialog te va ajuta să vezi primejdia înainte de a cădea în ea. Acest permanent dialog îți va ridica sufletul și te va păzi de prăbușire, de descurajare, de depresie, de toate celelalte lucruri, dacă îți vei lua timp și pentru tine însuți, nu doar pentru cei din jurul tău. În 1 Regi, capitolul 8, versetul 47, Solomon vorbește despre o lucrare extraordinară la care ești chemat tu în propriul tău și întâiul tău câmp de misiune, care e propria ta viață, dacă se vor coborî în ei înșiși. El vorbește aici de poporul Israel suferind durerea și nenorocirea exilului, când vor fi acolo, spune el. Sau fiecare dintre noi care suferim un eșec de un fel sau altul, suferim consecințele unor hotărâri greșite pe care le-am luat. Secerăm un seceriș amar al unor semințe pe care n-ar fi trebuit să le semănăm poate niciodată. Acum când suntem în această situație, Dumnezeu nu ne părăsește. Dimpotrivă. Și Solomon spune că primul pas în lucrarea ta cu tine, cu cel din tâi când misionar al vieții tale, este ca tu să te cobori în tine însuți. Adică să înțelegi care sunt lucrurile acelea din viața ta care te-au determinat să faci lucrul acesta sau să refuzi să faci un anume lucru, bun sau rău. Care e forța din spatele lui? Care sunt elementele care te-au determinat să iei decizia aceasta și nu pe cealaltă? Să te privești așa cum am urmărit o emisiune aici în America și întrebarea era aceeași pentru fiecare persoană. Oamenii de acum aveau 40, 60, 80 de ani, poate. Și întrebarea era aceeași.
să zicem că pe cineva chema Mary și i-a spus: Mary, ce îi scrie tu tinerei Mary de 17 ani? Ce îi spune tu acestei fete acum? Și cum doamna aceasta era în vârstă, se întoarce înapoi cu privirea către ea însăși la 17 ani și o învață cum să meargă pe drumul vieții, cum să recunoască valorile, cum să selecteze între diversele decizii, cum să se orienteze la intersecție. Ce îi spune tu ei? Și așa cum găsești pentru altcineva un cuvânt de spus, așa trebuie să găsești pentru tine însuți. Dacă se vor coborî în ei înșiși, dacă se vor întoarce la tine. Sigur că atunci când am luat o decizie sau alta, ne-am întors într-o direcție sau alta. Acum, odată ce am văzut rezultatele deciziei noastre și ne-am coborât în noi înșine, am văzut cum ar fi trebuit să acționăm. Am înțeles mesajul, am primit mesajul. Acum Biblia spune, dacă se vor întoarce către tine, își vor întoarce privirile către tine, dacă îți vor adresa cerere. Doamne Dumnezeul meu, nu-ți cer să nu secer ce am semănat. Știu că aceasta se întâmplă și ar fi batjocorirea lui Dumnezeu, dar îți cer ca acest seceriș amar pe care nu l-ar dori nimeni, să fie transformat într-o binecuvântare. N-ai spus tu, Doamne, că vei schimba, vei pune toate lucrurile să lucreze spre binele celor ce te iubesc. Dă-mi putere să te iubesc din toată inima, Doamne, și transformă secerișul acesta amar al vieții mele într-o binecuvântare, cum ai promis tu. Dacă îți vor face astfel de cereri, dacă își vor da seama că au greșit în decizia lor sau în pasul lor, că au săvârșit ceea ce n-ar fi trebuit, că au făcut rele, spune în versetul acesta 47 din 1 Regi, capitolul 8. Atunci vei primi asigurarea de la Dumnezeu că suferința ta, care este o consecință a alegerii tale, nu este zadarnică. O adevărată și masivă pierdere are loc doar atunci când în urma unei suferinți refuzi să primești mesajul. Refuzi să vezi adevărul așa cum este El în Hristos Iisus. Persiști într-un drum sau o cale despre care ești convins că nu e bună și că nu duce la bine, dar persiști. Atunci aceasta este adevărata primejdie. Dar atunci când avem de-a face cu o experiență de nedorit, dar am înțeles mesajul, atunci când mi-am dat seama că direcția pe care am mers nu este cea bună, atunci acesta nu mai este deloc o pierdere, ci este un mare câștig. Lucrurile pe care le-am socotit altădată câștiguri s-au dovedit a fi pierderi, spune Pavel. Dar acum, prin aceste pierderi, am pierdut totul, l-am câștigat pe El, am ajuns să-L cunosc pe Dumnezeu. Pierderea mea, suferința mea nu a fost zadarnică. Nu privi lucrul acesta ieftin, nu disprețui propria ta suferință. Propriul tău zbucium, lucrurile acestea pot să devină valori mari și deosebit de prețioase în ochii lui Dumnezeu. Supune lui Dumnezeu lucrurile acestea, atât biruința cât și înfrângerea. Adu lucrurile acestea în mâinile marelui alchimist și el atinge lucrurile, toate acestea devin valori, prețuri incredibile. Isaia deplânge omul idolatru și spune: omul acesta nu se oprește să gândească puțin, să judece cu privire la o bucată de lemn înaintea căruia se închină. Și nu gândește: am ars o parte din el, am copt pâine pe cărbune, am fript carne, am mâncat. Din partea cealaltă care a rămas, îmi fac un chip înaintea căruia să mă închin. Să fac din cealaltă parte o scârbă, spune Isaia. Să mă închin înaintea unei bucăți de lemn. De ce se întâmplă lucrul acesta? Iată ce spune el în prima parte a versetului 19. Isaia 44, versetul 19. Niciunul din aceștia nu intră în el însuși. Nu se coboară în el însuși. Nu caută să înțeleagă motivul care l-a dus aici. Cauza lucrurilor. Elementele determinante ale răspunsului nostru. Și pentru că nu intră în sine însuși, spune Isaia mai departe, nu are minte, nu pricepe, nu stă să vorbească cu sine și să spună: bine, bine, am ars o parte din el, am făcut asta și acum cu partea cealaltă. Dar
ce prețios este ca un om, așa cum a spus Solomon, să se coboare în sine însuși, sau cum a zis, să intre în propriile lui gânduri, intenții, motive, scopuri, omul ascuns al inimii. Ce însemnat este lucrul acesta? Și nu în ultimul rând, judecata. Judecă-te cu dreptate, cu sinceritate, cu putere pe tine însuți. Versetul 31 din 1 Corinteni, capitolul 11. Dacă ne-am judeca singuri, n-am fi judecați. Ce înseamnă lucrul acesta? Recent stăteam de vorbă cu un grup de prieteni pe Zoom în Italia și am întrebat ce vine mai întâi, semănatul sau seceratul? Am mai întrebat-o și pe la diverse biserici, prin diverse împrejurări, același răspuns peste tot. Toată lumea spune, întâi semeni, apoi seceri. Ce semeni, seceri, asta e tot. Da, aceasta este ordinea firească, dar ordinea dumnezeiască este diferită. Noi întâi hotărâm ce vom secera și ca urmare semănăm ce semănăm. Hotărârea de a avea un anume seceriș te determină să alegi o anume sămânță pe care o vei semăna. Dacă ne-am judeca așa, înainte de a semăna, dacă ne-am judeca ce vreau eu să obțin, și atunci am vedea cu ochii care va fi secerișul, mă tem că multe din lucrurile pe care suntem gata să le semănăm, fie că este vorba, e vorba de un cuvânt, fie este că este vorba de o acțiune, de o decizie, de orice alt lucru, în momentul când ne-am dat seama că recolta care va ieși din sămânța aceasta este aceasta, nimic altceva, mă gândesc că la multe dintre aceste semănături am renunțat. Am înghițit multe din cuvintele noastre. Probabil că am desființat multe din ideile noastre, din imaginațiile noastre, din planurile noastre, când ne-am dat seama care va fi, în final, o recoltă obligatorie dintr-o astfel de sămânță. Dacă ne-am judecat singuri, n-am mai fi judecați. Dar când suntem judecați, când ne judecăm, suntem pedepsiți de Domnul. Aș vrea să fiu pedepsit înainte de a semăna. Aș vrea să pedepsesc mintea mea și sufletul meu cu refuzul. Doamne, refuză-mă, închide-mi ușa înainte de a ieși. Nu mă lăsa să merg în căile mele împotriva luminii pe care Tu mi-ai dat-o în sufletul meu. Dacă ne-am judecat singuri, Dumnezeu dă această șansă omului. Tribunalele de astăzi ar rămâne pustii de multe și multiple cazuri care se petrec acolo, dacă omul din boxa acuzaților s-ar fi judecat singur, înainte de a face un lucru sau altul. Înainte de a fi dat pe mâna altui judecător, Dumnezeu ți-a dat harul ca tu însuți să îmbraci haina de judecător și să judeci propriul tău gând, propria ta faptă, propriile tale căi și să pronunți sentința și să execuți sentința, să dai verde ca să meargă înainte o acțiune sau să pui roșu, să nu se treacă peste semaforul acesta. Dumnezeu ți-a oferit această înaltă, înaltă grație și cinste de a deveni judecătorul propriei tale vieți. Și nu vei judeca singur. Noi nu ne judecăm singuri, ci judecata noastră este întemeiată pe revelația și inspirația pe care Duhul lui Dumnezeu o pune în sufletul nostru și în conștiința fiecărui om. Epistola către Romani spune că fiecare om are în propria lui conștiință un adevărat și temeinic judecător. Cugetul lor fie se acuză, fie se scuză. În momentul în care ei se înclină să facă lucrul acesta și judecata nu va avea loc în funcție de ceea ce am făcut sau n-am făcut. Acestea au fost doar partea vizibilă a icebergului, ci judecata, spune cartea Eclesiastului, se va face cu privire la ceea ce este ascuns, adică nu se vede. Care au fost gândurile inimii, care au fost simțămintele noastre, care a fost intenția noastră, care a fost planul nostru când am făcut așa ceva. Și sigur că ele vor fi descoperite în ziua aceea, spune frumos Sfânta Scriptură. Ce-ar fi ca viața ta să fie cel din tâi câmp misionar al sufletului tău? Și tu care înveți pe altul să te înveți cel din tâi pe tine, înainte de a învăța pe copiii tăi,
înainte de a învăța familia sau biserica sau lumea, să ai în tine însuți cel din tâi student al tău, care asculți întotdeauna la cuvântul pe care îl spui. Sunt urmărit cu emoție de un moment pe care l-am petrecut în casa familiei Wurmbrand cu puțin înainte ca ei să treacă la odihnă. Am luat Paștele cu Richard Wurmbrand și cu Sabina Wurmbrand. Și dumnealui, cu blândețea aceasta unică, m-a privit și m-a întrebat: despre ce predici? Despre ce vorbești când ești la Ambon? Și i-am spus: frate Wurmbrand, despre lucrul acesta, despre lucrul acesta. Și apoi s-a uitat la mine și m-a privit destul de hotărât și a zis: tu asculți aceste predici pe care le prezinți? Îi aruncase o privire fugară Sabinei când am spus ce teme anume abordez în predicarea mea, aruncat o privire dumnea ei, apoi mie. S-a uitat la mine: tu asculți aceste predici? Mi s-a părut că n-ar fi modest, i-am spus, ca să mă ascult pe mine însumi, ascult și eu la alți frați, dar să mă ascult pe mine? Și atunci dumnealui a ridicat capul, m-a privit și a spus: tu care înveți pe alții, pe tine nu te înveți. Pornește caseta aceea, stai pe un scaun și ascultă liniștit fiecare cuvânt pe care Dumnezeu ți-l dă să te învețe pe tine prin propriul tău cuvânt. Așa că întâiul și cel mai însemnat câmp misionar al vieții tale este propria ta viață și propria ta ființă. Ar fi un păcat și o nedreptate să înveți pe altul în timp ce refuzi să te înveți pe tine însuți. Ar fi un mare păcat să conduci pe alții la mântuire în timp ce tu însuți ești pierdut. Fac totul pentru Evanghelie, spunea Pavel, ca să am și o parte de Evanghelie. Și mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire, ca nu cumva după ce am predicat altora, eu însumi să fiu lepădat. Așa cum lupți pentru mântuirea casei tale și pentru a bisericii și a lumii, luptă și pentru propria ta mântuire, așa cum spune Biblia, du până la capăt, cu frică și cu cutremur, această sfântă mântuire care ne-a fost vestită prin cuvânt și prin oamenii în care s-a întrupat cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să-ți ajute și Dumnezeu să ne ajute tuturor, ca propria noastră viață să fie parohia noastră. Cel mai important câmp misionar este propriul suflet. Doar așa vom fi pregătiți să oferim speranță, pentru că nu ne putem iubi semenii mai mult decât ne iubim pe noi înșine și nu-i putem călăuzi mai departe decât am mers noi pe drumul vindecării sufletești. Mulțumim pastorului Nicu Butoi, dânsul ne va prezenta încă 3 meditații care vin în completarea celei de azi, așa că nu pierdeți nicio ediție din cele ce urmează. În numele echipei de la Comorile Înțelepciunii vă mulțumesc pentru prezență. Sunt Narcisa Ispas. Până sâmbăta viitoare, zile cu pace vă doresc!